Diana și astăzi vreau să vă explic o lecție de gramatică. Este vorba de tipurile de enunțuri. O lecție care, pe cât de ușoară este, și o să vedeți acest lucru, pe atât de importantă și de utilă. Ea ne ajută la evaluarea națională pentru că unul dintre exercițiile de la partea de gramatică ne cere să construim fie un enunț sau o propoziție în care un cuvânt să îndeplinească o anumită funcție sintactică. Este foarte important să știm toate caracteristicile enunțurilor, pentru că ele sunt foarte variate. Să cunoaștem care este diferența dintre un enunț și o propoziție și cum putem evita eventualele capcane. Trebuie să știm că enunțurile se pot clasifica în funcție de scopul comunicării, pentru că ele pot fi fie asertive, sunt enunțurile care se termină cu punct la final, fie interogative, sunt cele care se termină cu semnul întrebării, fie exclamative, cele care se termină cu semnul exclamării, exclamativ vine de la exclamare, adică de la semnul exclamării, fie imperative și ele se termină totodată cu semnul exclamării. Ele se mai pot clasifica și după aspectul predicatului, pentru că putem avea fie propoziții afirmative, fie propoziții negative. Și, evident, după structura lor, care poate fi formată o propoziție fie din subiect și predicat, și aceea este o propoziție simplă, fie din subiect, predicat și alte părți de propoziție, cum ar fi complement, circumstanțial sau atribut, și aceea se va numi o propoziție dezvoltată. Le vom lua pe fiecare separat și vom explica pentru a înțelege mult mai bine particularitățile fiecăreia. Prima este propoziția asertivă, este cea care se termină cu punct. După cum am mai spus, punctul este cel care marchează sfârșitul unui enunț asertiv, asta în cazul în care ni se cere rolul punctului. Enunțurile asertive au scopul de a informa sau de a face o constatare. Sunt enunțurile pe care le folosim cel mai des pentru că nu au nimic special, nu aduc nicio stare sufletească, nicio emoție, nicio mirare, spre deosebire de enunțurile exclamative. Nu se pune nicio întrebare, nu este nicio poruncă, ci pur și simplu este o constatare sau aduce o informație. Și atunci ele se termină cu punct. Un exemplu de astfel de enunț am putea spune: mașina este în parcare. Aici avem o informație. Este un enunț obișnuit. Nu are absolut nimic special. Se termină cu punct. Putem clasifica acest enunț, să spunem, dacă, după aspectul predicatului, dacă este unul afirmativ sau negativ. Trebuie să ne uităm la predicat. Predicatul acestei propoziții este un predicat verbal, pentru că aici verbul a fi are valoare predicativă, se poate înlocui cu a se afla, mașina se află în parcare. Deci avem un predicat verbal. Atâta timp cât lipsesc adverbele de negație, cum ar fi nu, mașina nu este în parcare, ca să avem o propoziție negativă, în lipsa acestor cuvinte de negație, putem spune că propoziția este una afirmativă. Afirmativ vine chiar de la faptul că este o afirmație. Mașina este în parcare. Putem clasifica această propoziție și după structura ei, adică să spunem dacă este una simplă sau dezvoltată. Trebuie să ne uităm la predicat și la subiect. Predicatul l-am identificat deja, este predicatul verbal, exprimat prin verbul predicativ a fi, iar subiectul este și el aici, cel care face acțiunea, sau mai bine zis, cel la care ne referim, la mașină, adică este un subiect exprimat printr-un substantiv comun. Observăm că pe lângă subiect și predicat mai apare un cuvânt, în parcare. Este un circumstanțial de loc, deoarece punem întrebarea unde este mașina, unde se află mașina, și răspunsul este în parcare.
arată locul, deci va fi un circumstanțial de loc. Așadar, pe lângă subiect și predicat, mai apare și acest circumstanțial de loc, propoziția noastră fiind una dezvoltată. Mai departe, în afară de propoziția asertivă, mai există și propoziția interogativă. Aceasta se termină cu semnul întrebării, adică semnul întrebării este cel care marchează sfârșitul unui enunț interogativ. Denumirea în sine de interogativ vine de la interogație, de la întrebare. Automat avem și o intonație specifică și ne putem folosi chiar este recomandat să ne folosim fie de pronume interogative, fie de adverbe interogative. Putem spune unde ai plecat. Semnul întrebării. Ne uităm tot așa după subiecte și predicate pentru a stabili dacă este o propoziție simplă sau una dezvoltată. Avem subiectul este inclus pentru că nu este exprimat aici, îl deducem noi din desinența verbului ai plecat, tu ai plecat. Subiectul inclus, predicatul verbal ai plecat. Și ne mai rămâne acest unde, care este un adverb interogativ. Are funcția sintactică de circumstanțial de loc, pentru că dăm răspunsul întrebării. Am plecat în parc și în parc are funcția sintactică de circumstanțial de loc. Acest unde îl înlocuiește în parc. Și atunci și el va avea tot funcția sintactică de circumstanțial de loc. Prin urmare, la fel ca în exemplu de mai sus, avem pe lângă subiect și predicat și un circumstanțial, deci propoziția noastră este una dezvoltată. Ce facem însă dacă la acel exercițiu în care ne pune să construim o propoziție interogativă ne spune să fie una simplă, deci nu dezvoltată, adică doar de subiect și predicat? Cum putem face acest lucru? Păi în loc de acest adverb interogativ, putem pune un pronume interogativ, pentru că am spus că este recomandat ca în enunțurile interogative să avem și ceva specific pe lângă intonație. Și putem spune aici cine ești. Acest cine este un pronume interogativ. Ca să-i stabilim funcția sintactică, dăm răspunsul întrebării. Eu sunt un copil. Și atunci un copil ar avea funcția sintactică de nume predicativ, pentru că intră în alcătuirea predicatului nominal. O să facem probabil și o lecție separată despre funcțiile sintactice, dacă încă nu le știți foarte bine. Așadar, cine are funcția sintactică de nume predicativ, plus verbul, verb copulativ cu nume predicativ, ne dă predicat nominal. Întreg predicatul este nominal. Și atunci avem subiect și predicat. Predicatul nu contează că e verbal sau nominal, tot predicat este. Și doar atât, nu mai avem și alte părți de propoziție, cum ar fi complemente circumstanțiale și așa mai departe. Această propoziție este una simplă. 3. Propoziția exclamativă. Vă sugerez să nu le tociți, ci să le luați, să le înțelegeți, pentru că au logică. După cum am spus mai sus, interogativul vine de la interogație. O interogație înseamnă o întrebare și de aceea are semnul întrebării. Exclamativ vine de la exclamație și evident că semnul se numește semnul exclamării. Deci are foarte, foarte multă logică. Propozițiile acestea exclamative transmit o emoție, o stare sufletească. Și atunci ne putem folosi fie de interjecții, pentru că interjecțiile au așa un rol expresiv, cum ar fi să zic, vai, ce frumos e cerul, sau wow, ce mult mi-a plăcut, fie de niște adverbe care nu au funcție sintactică, ci ele ne ajută să construim gradele de comparație.
și să spunem ce frumos este cerul. În loc de acest ce, am fi putut să spunem cât de frumos este cerul. Ne uităm după subiect și după predicat. Cerul este subiectul, pentru că la el ne referim. Cerul este frumos. Predicatul este predicat nominal. Este frumos, pentru că frumos aici arată o însușire a cerului. Și pentru că ne arată o însușire, se numește nume predicativ. Și atunci el, împreună cu verbul copulativ, formează predicatul nominal. După cum am spus, acest ce este un adverb care nu are funcție sintactică, ci el arată gradul superlativ absolut al adjectivului frumos. Prin urmare, este frumos sau ce frumos este, va fi predicatul nominal. Și avem subiect, avem predicat nominal, este o propoziție simplă. 4. Propoziția imperativă. Dacă vrem să o tratăm logic, cum le-am tratat și pe cele de mai devreme, interogativul și exclamativul, și la imperativ vine de la a impune. A impune ceva, adică a-i da cuiva o poruncă sau a-l obliga să facă ceva. Se termină cu semnul exclamării, adică semnul exclamării poate marca fie finalul unui enunț exclamativ, fie finalul unui enunț imperativ. Și putem da un exemplu: du-te în camera ta. Este o poruncă, este un ordin, este o obligație. Du-te în camera ta. Verbul, în cadrul acestui enunț imperativ, stă la modul imperativ, adică du este un verb la modul imperativ. De aceea se și numește imperativ, este o altă explicație. Aici e predicatul. Du este un predicat verbal, aduce. Subiectul este tot unul inclus, este inclus în desinența verbului. Du, să te duci. Avem un subiect inclus când nu este exprimat și când este la persoanele întâi sau a doua. Aici este la persoana a doua. Observăm că mai avem și alte cuvinte. Avem un pronume reflexiv, te, pe cine, pe tine, te, deci are funcția sintactică de complement direct. În camera, unde să te duci? În cameră. Deci funcția sintactică este de circumstanțial de loc, pentru că arată locul. Și mai avem ta, care este un adjectiv pronominal posesiv, pentru că arată posesia și are funcția sintactică de atribut. Întotdeauna adjectivele pronominale au funcția sintactică de atribut. Astfel, pe lângă subiect și predicat, mai avem și alte părți de propoziție. Mai avem un complement, mai avem un circumstanțial și un atribut. Clar, această propoziție este o propoziție dezvoltată. Mai departe vreau să vă propun și două exerciții dintre cele care pot apărea la evaluarea națională și anume să construim noi niște enunțuri sau chiar niște propoziții în care să respectăm anumite condiții. Și o să zicem așa, primul să fie un enunț imperativ în care substantivul comun carte să aibă funcția sintactică de complement direct. Deci, enunț imperativ, o să scriu pe scurt. Carte să fie complement direct. Recapitulăm puțin, ca să fie un enunț imperativ trebuie să aibă semnul exclamării, trebuie să arate un ordin, o poruncă. Aici vreau să fie o propoziție, nu știu dacă am precizat, deci o propoziție. Când spun propoziție mă refer să fie format enunțul nostru dintr-un singur predicat. Asta este diferența între propoziție și frază. O propoziție este un enunț format dintr-un singur predicat, în timp ce o frază este un enunț format din mai multe predicate.
Dacă ne spune doar un enunț, poate fi ori o propoziție, ori o frază. Dar de regulă ne precizează dacă să fie o propoziție sau o frază. Ca să fie imperativ am zis să fie o poruncă, carte, ca să fie complement direct, trebuie să răspundă la întrebarea ce. Un răspuns poate fi dă-i cartea. Aș mai fi putut să zic băiatului, spre exemplu, dar nu este obligatoriu, e opțional să mai adaug și băiatului. Avem enunț imperativ pentru că avem semnul exclamării, verbul dă este la modul imperativ aici, cartea, ce să-i dai, cartea, este complementul direct și am respectat întreaga cerință. Este clar, nici nu încape în îndoială că este o propoziție dezvoltată, pentru că automat dacă ne cere să avem un complement, propoziția este dezvoltată. O greșeală, o capcană în care puteți pica aici ar fi să spuneți să-i dai cartea. Eventual să mai puneți și semnul exclamării, că așa ne gândim, nu? Este greșit. De ce? Pentru că aici predicatul este să dai. Verbul este la modul conjunctiv. Avem acest să care este o marcă a conjunctivului. Automat, această propoziție nu mai poate fi una imperativă pentru că verbul nu mai este la modul imperativ, ci este la modul conjunctiv. Și atunci este greșit. Evitați astfel de exprimări pentru că vă va fi depunctat. Și următorul exercițiu, asemănător cu acesta, vreau să fie un enunț exclamativ în care adverbul aspru să aibă funcția sintactică de circumstanțial de mod. Bun. Enunț exclamativ trebuie să arate o stare sufletească, o emoție, o uimire, poate. Trebuie să se termine cu semnul exclamării. Mai avem nevoie de adverb. Aspru să fie adverb. Avem grijă că noi dacă îl acordăm cu subiectul și spunem, spre exemplu, ce aspru ești, atunci aici aspru se acordă cu subiectul. Nu își mai păstrează forma lui de adverb aspru, ci se acordă și atunci devine adjectiv. Deci pentru a fi adverb nu trebuie niciodată să-i schimbăm forma. De asemenea, trebuie să fie circumstanțial de mod. Dacă am spune ce aspru ești, aici intră în alcătuirea unui predicat nominal, este nume predicativ și nu mai este circumstanțial de mod. Trebuie să determine un verb predicativ și am putea spune ce aspru ne vorbești. E exclamativ care este semnul exclamării. Aici aspru este adverb pentru că determină un verb pe vorbește, a vorbi, care e un verb predicativ. Avem acest adverb fără funcție sintactică, care am spus că adverbele acestea sau interjecțiile ne ajută să construim enunțurile exclamative. De asemenea, este de precizat faptul că verbul la enunțurile exclamative stă de regulă la modul indicativ, adică aici vorbești este la modul indicativ, spre deosebire de imperativ, unde verbul stă la modul imperativ obligatoriu. Cam acestea ar fi diferențele dintre cele două, dintre imperativ și exclamativ. La exclamativ ne ducem spre emoții, spre stări sufletești, în timp ce la imperativ sunt porunci și avem grijă ca verbul de la imperativ să stea și el tot la modul imperativ. Sper că v-a ajutat lecția de astăzi. Dacă aveți întrebări, desigur, le aștept în secțiunea de comentarii și vom reveni cu o altă lecție de gramatică.